Salutare fraților, meu este King și astăzi facem un nou videoclip. O să vă arăt ce o să dăm de Revelion, mai exact petarde de artificii și toate cele. Avem o baterie de asta Red and Black de la Fire Show, 25 de focuri, n-am dat-o de Crăciun. Mai am cele două baterii Troll de la Fire Show, plus Vulcan. Am un vulcanaș Fiji, cred că tot de la Fire Show, cu efect albastru. Mai am o fumigene de asta Super Color Smoke Balls de la Fire Show, încă două circoblițe de la Fire Show. Mai am un pachet de Tri-Bang Corsair. Am aici 5 bucăți de Dragon Eye și un set de titireze de la Iorghe. Așa. Am două pachete de steluțe de brad de la Tropic. Am mai rămas cu un singur set de FS3-uri de la Fire Show, 3,5 grame. Mai am încă 3 pachete de Piccolo Corsair de la Fire Show. Mai am încă un set și 3 bucăți de candele romane cu 20 de focuri de la Fire Show. Și mai am mai cumpărat o bestie. Ce zic eu printr-o bestie? Candela asta romană de 55 de focuri de la Col. Cam așa arată, 55 de focuri. E absolut masivă pe lângă astea. Și e și mai groasă și mai lungă și mai wow. De-abia aștept să văd cum o să facă de Revelion mâine. Probabil o să mai dau un pachet de Piccolo în seara asta când mă duc cu plugul. Și mâine seara vedem toate astea. Mâine toate astea sunt în program. O să începem de ziua cu... Dacă am făcut gata. Dacă nu sunt sănătos. Așa, o să începem mâine de ziua cu fumigena. Poate și niște titireze. Niște FP3-uri de astea. Diseară la 11 dăm un troll. Și la 12 dăm încă un troll. Vulcanașul. Toate astea, titirezele, steluțele, tot ce rămâne, circoblițele și bateria mare. Chiar sunt curios ce o să fie mâine. Nu știu de vulcanași ăștia Fiji, n-am mai cumpărat. Cred că de la Fire, nici nu știu, stați să mă uit. Habar n-am de la ce firmă. Nu știu, vulcanași Fiji se găsesc destul de ușor. Vreau să vă anunț că tot ce este aici este complet legal. Totul este luat sub autorizație și sunt operate de profesioniști cu diplomă de pirotehnist. Deci nu este nimic de aici luat ilegal. Tot ce dau eu ca persoană sunt Piccolo, pentru că sunt legale pentru mine, și FP3-urile. Și astea, steluțele, titirezele, astea micuțe. Eu nu dau bateriile, eu nu dau circoblițele, eu nu dau vulcanașul, eu nu dau Dragon Eyes-urile. Astea mai dau și eu, mai dă și cel cu diplomă. Și mi-am luat un nou arzător. Să spuneți ce ziceți despre el. Știți că mai aveam eu pe albastru. Mi-am luat și pe ăsta roșu. L-am văzut la destul de mulți youtuberi și am zis că e bun. Și văd că face flacăra destul de bună, chiar dacă nu prea se vede pe cameră că e zi. Tocmai ce l-am încărcat. Și o să-l vedem mâine ce poate în acțiune. Deci, după cum se poate vedea, scrie complet în română utilizare și tot. Ca nu cumva să fie vreo problemă. Dacă s-ar și focusa așa. Deci, o problemă să nu vă atingeți niciodată de aceste chestii, să nu le atingeți cu mâna. Deoarece ajung undeva la 2000 de grade, chiar dacă nu vă credeți. Scântei nu știu ce, dar ele pot ajunge și la 2000 de grade. Asta mi se par destul de șmecher la ele.